Yeah. Am revenit. Zilio, banciule! Banciule! Și mâța nebună. Aici pe zonă 2023. Șefii s-au întors, poți să spui să rămână. Simt un gol în stomac. Mă duc la profi, la buzunar să bag ca șeful un energizant. Mă vede un țigan instant. Îmi zice, hei băiete, ce ai în buzunare? Energizantul ăla, unde l-ai pus oare? Ori eu sunt pe măta, ori dai o sumă mare. M-a dus în camera din spate să se dea și el tare. Profi, Yo, nu e profi, yo, yo, să nu mai vii aici la profi. nici măcar pentru un hot dog. Profi, nu e profi, să nu mai vii Niciodată. la profi. Hey. Aleg să-i dau banii, dar trebuie să mă împrumut. În gând îi zic la țigan că toți morții lui îi fut. Mi-a cerut numele și CNP-ul. Se poartă cu mine ca garda cu unul tripa mereu. Am pățit asta și a doua oară. La un alt profil, la cel din gară. Am fost controlat iară. N-am plătit, dar tot mi-a futut acea seară. Profi, Muie profi, yo, să nu mai vii niciodată. aici la profi. Yeah, profi. Muie, profi. Profi, pentru Să nu totdeauna. mai vii la profi. Coaie, trebuie să ești doar slab la ciordit. Mă pricep mai bine chiar și când îți chilit. Nu mă vor prinde ăștia în veci. De mă prind eu, o să-i duc în beci. Mai prind tupeu și le cer eu banii. Coaie, eu sunt Cazi și de mine este Armani. Le dau pagubă, fac din corporație niște sărmani care vin la mine după și îmi cer ai mei bani. Muie, profi. Profi, să nu mai vii la profi, la profi. Acum freestyle de final. Magazinul ăsta mi se dea dreptul banal. Nu mai intru el pe veci, că în prețuri te înneci, fra. Scumpesc astea chestiile, nu mai am bani să trăiesc. Dar eu pe mama în continuu o iubesc, că îmi finanțează ieșirile cât poate și ea. Yeah. Na, ce să faci? Am depus un jurământ că nu mai intru la profi în viața mea. Banciule! 2023, te aștept. Te pup, la mulți ani. Sănătate tuturor. Yo, hey.